Uite ce poți face pentru a-ți recăpăta energia și pofta de viață. Primul pas este mișcarea fizică. Ușoară, 10 minute de mers pe jos, dans, câteva întinderi și adaugă și 10 respirații profunde, conștiente. Pentru că oxigenul plus mișcarea egal creier activat, stare de spirit crescută. Bea apă. Da, serios, chiar și o deshidratare ușoară îți dă senzația de oboseală, de ceață mentală, de lipsa poftei de viață. Și poți adăuga și o felie de lămâie pentru un plus de savoare. Curăță ceva mic din jurul tău, pentru un sertar, un dulăpior mic, orice, pentru că atunci când finalizezi un lucru mic, înseamnă dopamină, iar dopamina înseamnă stare de bine. Fă ceva ce-ți place pentru 5 minute. Ascultă o melodie, citește o carte, uită-te la o scenetă de film care te face să râzi, uită-te la niște poze cu cineva drag, pentru că ai nevoie să te reconectezi cu emoțiile pozitive. Caută soare, pentru că expunerea la lumină naturală reglează ritmurile biologice. Este vorba de 10-15 minute, stai pe balcon sau afară sau în fața ferestrei, pentru că creierul va începe să producă serotonină. Fă o listă scurtă cu ce-ți ia energia și cu ce-ți dă energie. Asta te ajută să tai din sursele de consum, deci cele care îți consumă energia, și să adaugi surse care îți dau energie. Și dacă totuși e prea mult, spune măcar azi respir și fă-o într-un mod conștient, respiră într-un mod conștient. Pentru că atunci când simți prezentul, e deja o revenire. Și ce ar mai fi indicat? Somnul de calitate, magneziu, evitarea consumului exagerat de zahăr și cafea. Dacă și tu ai un truc care îți dă energie, spune-l aici, poate îl furăm și noi de la tine. Vă pup, dragii mei!